În acest videoclip aș vrea să-ți vorbesc despre esența ta divină. Îți doresc să descoperi iubirea imensă care există în tine și pe care o poți reflecta în realitatea ta. De asemenea, îți doresc să-ți oferi în primul rând tu însăți această iubire, iar apoi să o primești de la celelalte persoane din viața ta. Nu uita că Dumnezeu este iubire, iar tu ai fost creată după chipul și asemănarea Lui. Nu uita că ai aceeași esență divină în tine. Esența ta este Dumnezeu. Iar pentru Dumnezeu nimic nu este imposibil, așa cum nu este imposibilă nici dorința pe care încerci să o manifesti. Am spus de foarte multe ori în videoclipurile precedente și o mai spun încă o dată. Ai o putere creatoare imensă, o putere absolută prin care poți să-ți creezi realitatea exact cum ți-o dorești. Iar prin manifestare conștientă poți să faci lucrul acesta. Pentru că manifestarea conștientă merge pe aceeași cale pe care merge și divinitatea. Ceea ce trebuie să faci însă este să-ți păstrezi credința, indiferent de obstacolele cu care te confrunți. Credința în nevăzut, în dorința aceea mare a ta pe care o poți aduce în realitate, în concret. Păstrează-ți credința în nevăzut ca să-l faci văzut. Nu uita că toate se întorc la cine ești tu, la acel eu sunt. Pentru că cine spui tu că ești, identitatea ta, este de fapt sinele tău autentic, esența ta divină. Nu uita puterea extraordinară pe care o are cuvântul. Exact așa cum zice și în Biblie, în Evanghelia după Ioan. La început era cuvântul și cuvântul era cu Dumnezeu și cuvântul era Dumnezeu. Și cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre noi, plin de har și de adevăr. Persistă până când cuvintele tale vor deveni realitate. Nu renunța. Nu lăsa îndoiala să-ți macine credința. Pentru că îndoiala nu înseamnă altceva decât ispita diavolului, care te face să uiți de esența ta divină. Te face să trăiești în frică și să uiți că pentru Dumnezeu nu există frică, pentru că nimic nu se poate întâmpla fără El, nimic nu este imposibil pentru El. Nu uita de esența ta divină, așadar. Pentru că tu ești după chipul și asemănarea Domnului. Când ți-e frică, întoarce-te în interior, întoarce-te la tine, la sinele tău divin. Acolo îți vei găsi forța. Acea forță se află în tine, suflete. Îți doresc să renaști într-o nouă realitate, precum îți este dorința. Îți doresc iubire, speranță și credință, pentru că tu ești iubirea, pentru că tu ești credința, pentru că tu ești dorința. Trăiește în dorința îndeplinită și vei avea tot ceea ce îți dorești cu adevărat. Să-ți fie cu folos, suflete.